Bună seara! E bine! Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sales come first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got your shades on the eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left here, and everybody look to the right. Can you feel that? When I'm with love tonight, you come in. It's not about money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make a girl dance. Forget about the price tag. Ain't about a cha-ching, cha-ching. One go down there. La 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 la. Hey, la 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 la. World dance, price tag. La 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 la. La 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 la. World dance, price tag. It's not about the money, money, money. Today I don't feel like doing anything. Și voi. Don't feel like picking up my phone to leave your message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna keep my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can. I'll be lounging in the couch, just chilling in my sliding. Need to answer peace so they can teach me how to die. 'Cause in my castle I'm the freaking man. Whoa, yes, I said it, I said it, I said it, 'cause I can. Today I just wanna. Și nu mai vreau niciodată să stau, să te aștept, dar nu știu unde să caut. Te am aici pentru mine, acum pentru mine, oh, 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 yeah. Eu nu mai vreau niciodată să stau, să te aștept, dar nu știu unde să caut. Te am aici pentru mine și soarele vine să sting pentru tine, oh, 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 oh. Ești un lege din zor și apare uneori când sunt cu capul în nori. Ești un lege din zor și apare uneori când sunt cu capul în nori. Așa. Aici zic că am terminat. Vă mulțumesc mult. Foarte mult să mi se cântă la chitară, da, am venit lângă tine. Super, mulțumesc. Și mie îmi place să cânt la chitară. Da, și cu vocea puțin. Iar eu am venit pentru că nu trebuie să-mi fur partenera de prezentare. Eu nu fur pe nicio parteneră. Nu cred nimic. Eu am venit să cânt. Nu cred nimic. Pentru ușorelul. Eu aș spune altfel. Domnilor, pentru că la dumneavoastră mă refer acum și dumneavoastră mă adresez, o să vedeți o prezență feminină. Domnișoara pe care o să o vedeți în cele ce urmează are foarte multe lucruri în CV care o recomandă. Știți, vă aduceți aminte de filmul la BD? La un moment dat întreabă ce vă recomandă? Alexandra, vină lângă noi. Alexandra, vină. Alexandra Ușurelu. De curând a lansat, și sper să citesc bine, Ceva se întâmplă cu noi și cântă. Ai avut curaj să cânti cu Mircea Dintilă sau ai curaj să cânti cu Mircea Dintilă? Nu e ușor. Bună ziua! În primul rând mă bucur să vă văd. Mă bucur că sunt aici. Da, deja e seara între timp. Da, mi-a trebuit un pic de curaj să cânt cu domnul Dintilă. Și cred că l-am căpătat și din cauza faptului că dânsul a venit la mine să facem această piesă. Și asta mi-a dat foarte mult curaj. V-am spus că e frumoasă și nu numai?
Haideți să o ascultăm pe Alexandra Ușurelu, un suflet extraordinar și o voce suavă, moștenită din familie. Știe ce știe. Mulțumesc frumos! Că tot spunea Alex Maței mai devreme despre zâmbet, să nu uităm să zâmbim. Asta vreau să vă spun și eu prin următorul cântec, care spune că poți să faci minuni cu un simplu gest când zâmbești. Sper să vă placă. Spune tot ce vrei îngerilor mei, spune ce nu ai, dar îți dorești. O lume întreagă așteaptă să zâmbești. Tot ce ai visat, dar nu s-a întâmplat, dimineață vin să-ți dăruiesc toate visele care-ți lipsesc. Și sper să citesc bine, ceva se întâmplă cu noi și cântă. Ai curaj să cânti Mircea Lichilă sau ai curaj să cânti Mircea Lichilă? Nu e ușor. Bună ziua! În primul rând mă bucur să vă văd, mă bucur că sunt aici. Da, deja e seara între timp. Da, mi-a trebuit un pic de curaj să cânt cu doamna Ventilă și cred că l-am căpătat și din cauza faptului că dânsul a venit la mine să facem această piesă și asta mi-a dat foarte mult curaj. M-a spus că e frumoasă și nu numai? Haideți să o ascultăm pe Alexandra Ușurelu, un suflet extraordinar și o voce suavă, moștenită din familie. Știe ce știe. Mulțumesc frumos! Că tot spunea Alex Maței mai devreme despre zâmbet, să nu uităm să zâmbim. Asta vreau să vă spun și eu prin următorul cântec, care spune că poți să faci minuni cu un simplu gest când zâmbești. Sper să vă placă. Spune tot ce vrei îngerilor mei, spune ce nu ai, dar îți dorești. O lume întreagă așteaptă să zâmbești. Tot ce ai visat, dar nu s-a întâmplat, dimineață vin să-ți dăruiesc toate visele care-ți lipsesc. Când ești aici, soare pe cer îmi ridici, și când râzi, la spate norii mi-i ascunzi, reușești să faci minuni cu un gest când zâmbești. Un catarg s-a scufundat în altă parte, o ancoră s-a ridicat. Să ai grijă de sufletul tău, porni-te în cai să încerci să iubești mereu. Trec zorii fără noi, când iubim puțin. Trupuri pline cu oameni goi, într-o vară de când.
fi pe la TV, cine știe, la capătul lumii, așa cum îmi place mie. La capătul lumii e mai verde vie, sunt zâmbete gratis, au culori și magie. Ce-o fi pe la TV, cine știe, la capătul lumii, așa cum îmi place mie. Și acum Alexandra o să intre pe scenă, este colega noastră de la Antenă. Ea are o grămadă de calități pe care mai bine, adică cele vocale sunt cele mai importante în acest moment. Are informații în fiecare zi meteorologice, cele mai bune le veți vedea la Antena 1, dar cea mai frumoasă calitate a Alexandrei este că are o voce extraordinară. Știați asta? Un cuplete d'albe a venit de prin nămeți și aduce daruri multe. Cui? Băieți, Moș Crăciun, Moș Crăciun is bright round your virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Vă mulțumesc! Să zâmbiți și să aveți aceeași frumusețe și lumină din aceste emisiuni. Cred că mulți dintre copiii de aici din sală deja ai primit aplauze, Robert, iată. Deci lumea te știe, da? Next Star i-a schimbat total viața, nu-i așa, Robert? Iar în această seară el va interpreta ai o 13 ani, melodie deci n-ai specială. buletin, nu? Ba da. Păi cum ai buletin? Aveai 13 ani la Next Star și acum ai mai mult. Am înțeles. Am înțeles. Ai emoții? Ai emoții? Nu? Nu? Atunci hai să lăsăm pe zâmbim tine, nu? noi frumos, Zâmbim? da? Și să te lăsăm să cânti. Robert, What would I do without your smart mouth? Draw me to you, kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. și puștul ăsta fantastic, hai, curaj, încet, că te-ai născut obosit ca să te odihnești. Am citit, am un tricou foarte tare. Valentin Poenariu este numele lui. Mulți dintre dumneavoastră l-ați mai văzut la televizor, la Next Star. Am dreptate? Și ce ai făcut tu acolo la Next Star? Am cântat piesa la Fabian Jutean. Ah, tu ești domnul cu YouTube-ul, nu? Am înțeles. Peste 100.000 de vizualizări pe YouTube. Aplauze! Într-una dintre dimineți m-a ținut în fiecare pauză să-ți asculte melodia și eu a trebuit să o ascult alături de ea. Așa faci? Mulțumesc! Hai, te lăsăm să cânti. Mulțumesc! I've been alone
my dreams I've kissed her lips 1,000 times. I sometimes see your kiss outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in yours. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide, 'cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much I love you. Registru. Da, și continentul chiar. Pentru că o să mergem în Asia. Da. Doamnelor și domnilor, urmează să vină un artist care este ieșit din tipare. O să înțelegeți imediat ce-l veți vedea, de ce anume este ieșit din tipare. Iată. Rata Kumar din India. E vorba de o combinație foarte interesantă. Știți că româncele sunt cele mai frumoase și nu e numai părerea mea, este și părerea altora. El, de exemplu, este un foarte bun exemplu. Deci el a părăsit India, a venit în România și a luat o româncă, că e frumoasă, a făcut 2 copii cu ea și are și o voce minunată. Cosmin Sturzoiu, fără de care dumnealui, adică Telea, domnul Kumar, n-ar putea să presteze pe scenă la nivelul la care o face. Am uitat, mă cerți? Mă cerți rău? Nu mă cerți rău. Silent night, holy night.
lume în română, toată lumea. Nu neapărat impresionează, dar ar trebui să impresioneze atunci când e făcută de copii care sunt foarte, foarte mici și foarte simpatici. Vin încet, încet. E vorba de La Silfide Ballet School, care e o școală care a apărut prin 99 și de atunci... Vedeți ce frumos pozează? Sunt foarte simpatici, așa-i? Teoretic, eu n-ar trebui să mai citesc nimic acum sau să vă mai povestesc nimic, pentru că oricum ceea ce vor face ele pe scenă vorbește de la sine. Dansurile pe care le veți urmări sunt interpretate de grupele academice Level 1 și Level 2, dans napolitan, muzica Tchaikovsky, coregrafia Aglaia Gheorghe și Radetzky Marș, muzica Strauss, coregrafia Lorelai Bari.
realiza numai dacă o ascultăm și dacă o înțelegem. Și asta se întâmplă cu ajutorul unor coruri, cum este cazul corului Intermezzo de la Colegiul Național de Muzică George Enescu, pe care îi invităm alături de noi, dirijor Daniela Chihaia Popa, la pian Aida Piciudeanu, coordonator Anca Criste. Gândiți-vă că sunt copii care își doresc foarte tare să facă ceva frumos în viață și au reușit acest lucru cu ajutorul muzicii. Lucru pe care, de fapt și de drept, nici n-ar trebui neapărat să-l mai prezentăm sau să-l mai promovăm în vreun fel, pentru că ei vor vorbi prin ceea ce vor face. Aplauze pentru micuții noștri dători!
sfârșit. Ar trebui să spunem acum că observatorul matinal a ajuns la final. Dar înainte de asta aș vrea să mai mulțumim încă o dată sponsorilor noștri, partenerilor media, care au făcut posibilă această seară. Fără de care până la urmă noi n-am fi fost aici și n-am fi reușit să vedem niște copii absolut minunați, care au făcut niște lucruri absolut minunate. Așa cum am spus, nu uitați să împărtășiți mai departe acest sentiment de bine și să vorbiți mai departe la rândul dumneavoastră despre acest proiect, cunoștințelor dumneavoastră, rudelor dumneavoastră. Ca orice lucru bun, trebuie să aibă și un sfârșit. Vă mulțumim că ați avut răbdare să fiți alături de noi. Sper că v-ați bucurat de copiii ăștia care au făcut niște lucruri atât de frumoase. Vă mulțumim că ne-ați suportat și pe noi doi.